Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor. Iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2, Dumnezeu să te binecuvinteze. Ieri am zis că o să fiu cu minte, că 2 zile ți-am dat bonus, azi e sâmbătă, trebuia să-ți dau un bonus de o oră, 45 de minute de proteine. Dar, dacă am zis că o să fiu cu minte, o să mă țin să fiu cu minte, să mă limitez la 10-12 minute. Aș vrea să încep să spun chiar ce a zis Domnul Iisus, zice, facă-ți-se după credința ta. Dacă noi îmbrățișăm o filozofie, sau prefer poate termenul, o teologie creștină, unde când e vorba de supranatural, suntem de acord să fie în Scriptură, suntem de acord să fie pentru Moise, pentru Ilie, dar găsim tot fel de argumente care să spună că nu este pentru noi, deși unii o spun direct, unii o spun într-un fel voalat, dar într-un fel așa, în pilde, dar ideea este, uite, ce vezi acolo, ce zice Domnul Iisus aici, nu este pentru tine, adică îmbrățișăm o teologie creștină care scoate dimensiunea supranaturală. Frate, soră, la ce să ne mai așteptăm? Nu, sincer, la ce să ne mai așteptăm? Că Domnul Iisus zice clar, facă-ți-se după credința ta. Și credința nu e ceva mistic, galben, care zboară în lumea invizibilă. Credința ta e suma convingerile tale. E suma raționamentului tău. Când Domnul Iisus spune la sutaș, nici în Israel n-am văzut o așa mare credință, nu se referea la ceva mistic, se referea la modul lui de gândire, la mod raționamentul lui și concluziile lui. Când zice, eu sunt un soldat, sunt supus superiorilor mei și cei care sunt sub mine sunt supus. Și cei care sunt supus trebuie doar să vorbesc și se întâmplă. Și eu cred că lucrurile sunt supuse. Doar vorbește și slujitorul meu va fi vindecat. Și Domnul Iisus zice, ce mare ți este credința. Credința lui nu este că a scos un verset biblic. Cei care scoteau versete biblice, farisei, nu zic că e greșit să știi versete biblice, dar vreau să fac o comparație aici. Cei care puteau să zică, iată ce scrie prorocul, în Betlehem se naște Mesia. N-au avut credință în Iisus. Cel care nu scotea versete biblice, dar avea un mod de a gândi, un raționament corect înaintea lui Dumnezeu și corect când ne gândim la cum funcționează lumea aceasta, Domnul Iisus a zis, mare ți este credință. Deci credința nu e ceva mistic. E suma convingerilor tale și modul cum gândești. Dar dacă modul nostru de a gândi, suntem condiționați să acceptăm tot ce este în Scriptura până ajungem la fenomene care ies din rațiune umană, atunci începem să avem probleme. La ce să ne mai așteptăm? La ce să ne mai așteptăm? În loc să zicem, Doamne, cum se va face lucrul acesta? Nu. Mergem și ne asigurăm că găsim 3-5 argumente că nu ne privește, pentru că ne depășește. Și fără să ne dăm seama, îmbrățișăm o teologie unde planul lui Dumnezeu se face cu resurse omenesc. Deși cu gura zicem altceva. Și e foarte ușor să spui cu gura ceva care sună frumos, dar care nu-l credem cu adevărat. Sora Lazar spune, Doamne, știu că tot ce vei cere, ok, mă duc acolo. Hai să mă duc să citesc asta. Vreau să-ți arăt că noi putem vorbi frumos. Da? Și să nu credem ceea ce zicem. Pentru că atunci când zic că îmbrățișăm o teologie unde
planul lui Dumnezeu se face cu resurse omenești, o să zici, nu, frate. Pe noi toți știm că tot facem cu ajutorul lui Dumnezeu. Și de multe ori spunem asta, sună frumos, dar nu credem asta. Pentru că apoi, în practică, rezolvăm totul omenesc. Pentru că am respins o dimensiune importantă. Cum ți-am mai spus, Domnul Iisus putea să predice în sinagogă și totul era ok. Când vindeca pe cineva, adică când trecea la supranatural, atunci șeful sinagogului se mânia. Ok. Ține urechi de auzit. Deci sunt unii, nu e nimic nou sub soare. Salomon a avut 1000% dreptate. Sunt persoane astăzi care, atâta timp când Iisus e doar vorba de cuvânt și oameni să fie mântuit, acel Iisus este ok. Dacă vorbești de Iisus care eliberează, care vindecă, se supără. Ok, bun. Uite ce zice sora lui Lazar. Zice așa. Mă duc undeva cu asta. Zice așa, la verset 21. Marta a zis lui Iisus, Doamne, dacă ai fi fost aici, n-ar fi murit fratele meu. Dar și acum, știu că orice vei cere de la Dumnezeu îți va da. Wow! Ce declarație frumoasă de credință. Zice, dacă ai fi fost aici, fratele meu n-ar fi murit. Ok, fratele meu a murit. Dar și acum, dacă ai cere, și acum știu că orice vei cere de la Dumnezeu, Dumnezeu îți va da. Eu aș fi înțeles că, ok, a murit, nu e nimic, dar eu cred că și acum, dacă cer ceva, se va întâmpla. Asta, ce frumos sună. Dar în inima ei nu crede asta. Pentru că când Domnul Iisus îi spune, fratele tău va învia, ea zice, da, le-învierea morților. Și apoi chiar când Domnul Iisus zice, dat piatra la o parte, zice, miroase greu. Adică, ce vrei să faci? Deși declarația ei suna foarte frumos. Tot așa noi avem declarația de nu, facem totul cu ajutorul lui Dumnezeu. Dar când e vorba chiar să lăsăm mâna lui Dumnezeu să lucreze, nu, asta a fost pentru ei. Noi nu putem, astăzi Dumnezeu nu mai face asta. Și venim cu argumentații. În loc să venim cu argumentații, mai bine să venim cu întrebare. Cum se va face lucrul acesta? Și de fapt această întrebare este un strigăt de onestitate unde zicem, n-am auzit așa ceva, nu cunosc așa ceva, nici mintea mea nu înțelege cum o fecioară poate rămâne sarcinată și n-a cunoscut un om. Mă întorc acum la Maria. Pentru că răspunsul care l-a primit Maria, vreau doar să ți-l citesc. Și apoi nu coment, că am zis că o să fiu scurt. Citesc doar răspunsul care l-a primit și te las să meditezi. Uite răspunsul care l-a primit. Zice așa, versetul 34, Luca 1:34, Maria a zis îngerului, cum se va face lucrul acesta, fiindcă eu nu cunosc, nu știu de bărbat. Îngerul i-a răspuns. Îngerul i-a răspuns. Și nu o să citesc tot răspunsul, o să citesc doar începutul răspunsului, ca să mă încadrez în 10 minute. Dar nu numai. De fapt, asta era scopul meu, doar să ajung la acest răspuns. Îngerul i-a răspuns. Când în fața imposibilului, în fața acestei situații care o depășește, cum să rămân însărcinat și nu cunosc de bărbat, și noi, cum să facem ce a făcut Iisus, că noi nu am făcut așa niciodată, sau poate în jurul nostru nu am văzut acest lucru făcându-se. Cum să se facă acel lucru? E mult mai... Avem mult de câștigat să fim onesti, să punem această întrebare, decât să căutăm argumente pentru a contrazice. Și răspunsul, îngerul i-a răspuns, Duhul Sfânt. Dumnezeu să te binecuvinteze.